musica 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 una dimigrazza mami date uite Maia Hai cu mine maia maia unde-i fost maia? Maia, uite ce ai fatto per te! Maia, maia! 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 Maia, ci ai fatto? Ti aducemami ferinita? Maia! Maia! Stai bene? O sumpre bia sa vina la tine? Da! Nu bine, hai ca acum! Bia cu tia, acum vin la tine! Hai sa pescura pe Antonia! O, dar nu vreau sa plece fără ea! Vai de mine, vai de mine! Cine ai acolo tu? Antonia! Antonia, aha! O inibia, mami! O inibia! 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 Da, dà te tu si Da caz Nu, caz tu si cum sa caz Hai, dà te Da, ca la caz Da, n'are nimic, te ridici Hai, bianca, hai dà te repede Hai repede, ca vine si Matei Hai Mă împinge Mă împins Ce pe tine te-a împins? MULȚUMIT PENTRU VIZIONARE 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 7 7 8 9 Go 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 Cezar Uite che mare Cezar Merge la Maia? Maia è tutto ciò che va allò in su Uite anche per l'amore Ce faci Rita Vita? Cezarica Stringo mami Stringo o sa vina Maia Doamne Ciprii sa vezi ce o sa cade lat Eu nu mai pot Da E ușor mami? E ușor mami sa nu cai Mami Da mami sa ma duc in fața? Da No minuto Mami Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.